când ne vom revedea la mărire, slăvit să fie Domnul, că ne putem vedea aici jos pe pământ, în adunările sfinte ale îngerilor săi, ale cuprinșilor de slava sa, ale celor care au fost născuți din noi și care așteaptă revenirea mirelui. Slăvit să fie numele Său. Aleluia! Haideți să citim un cuvânt din Evanghelia după Marcu, de la capitolul 14. Subcapitolul este numit Prinderea lui Isus. Și vom citi de la versetul 43 până la versetul 52. Și îndată, pe când vorbea el încă, a venit Iuda, unul din cei 12. Și împreună cu el a venit o mulțime de oameni cu săbii și cu ciomege, trimiși de preoții cei mai de seamă, de cărturari și de bătrâni. Vânzătorul le dăduse semnul acesta: pe care îl voi săruta, acela este. Să-l prindeți și să-l duceți sub pază. Când a venit Iuda, s-a apropiat îndată de Isus și i-a zis: Învățătorule, și l-a sărutat mult. Atunci oamenii aceia au pus mâna pe Isus și l-au prins. Unul din cei ce stăteau lângă el a scos sabia, a lovit pe robul marelui preot și i-a tăiat urechea. Isus a luat cuvântul și le-a zis: ați ieșit ca după un tâlhar, cu săbii și cu ciomege, ca să mă prindeți. În toate zilele am fost la voi și învățam pe oameni în templu și nu m-ați prins. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească Scripturile. Atunci toți ucenicii l-au părăsit și au fugit. După el mergea un tânăr care n-avea pe trup decât o învelitoare de pânză de in. Au pus mâna pe el, dar el și-a lăsat învelitoarea și a fugit în pielea goală. Amin. Vă reinvit respectuos să vă reașezați locul. Un cuvânt profund pe care ne-l relatează Noul Testament în Evanghelia după Marcu, după toate aceste momente de rugăciune, de înălțare a Dumnezeului nostru prin cântări de laudă, prin lauda buzelor noastre, după toate cererile și mulțumirile noastre, se cuvine să ascultăm și cuvântul lui Dumnezeu, care este viu și lucrător. Toată Scriptura este insuflată de către Dumnezeu și de folos, ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în prihănire, pentru ca omul lui Dumnezeu să fie cu totul desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. De aceea este o lucrare și să ascultăm și să și propovăduim cuvântul lui Dumnezeu în orice împrejurare. Și ce prilej mai bun de atâta avem decât în casa lui Dumnezeu să se vorbească ce? Cuvintele lui Dumnezeu. Așa că vă rog frumos să vă rugați și pentru mine, ca să vă răspândesc Evanghelie curată și limpede și dumneavoastră împreună cu mine să o și împlinim mai apoi. Slăvit să fie Domnul! În această pericopă vorbește Marcu despre oprinderea lui Isus. Și este cea mai dramatică poveste pe care o putem afla în Sfânta Scriptură. Un om care a venit pe pământ ca să moară pentru cei din jurul lui, a făcut doar bine, i-a vindecat, le-a dat mai mult decât orice altceva mântuirea, a încercat să scoată și să își adune cum face pui, cloșca cu pui, nu se pună la oaltă. A făcut toate lucrurile spre slava numelui Său și din pricina iubirii pentru poporul Său și a tuturor neamurilor și popoarelor care se încred în jertfa sa de pe cruce. Și totuși vedem că această dramă nu poate să fie asemuită cu nimic din nicio literatură de aceasta beletristică. Oricât ai încercat să te uiți în romane sau în tot felul de aventuri care au fost oarecum relatate, nimic nu se poate compara cu momentul în care cel care ți-a făcut bine de-a lungul vieții sale, din momentul în care s-a născut până când și-a dat viața, este trădat. Aleluia! Cât de mare este această tragedie pentru oameni. Cu toții care ne aflăm aici, probabil îi blamăm pe acei ucenici care, de îndată ce l-au văzut într-o circunstanță oarecum destul de periculoasă pe Domnul Iisus Hristos, l-au părăsit. Și scrie Marcu la un moment dat că, în capitolul 14, versetul 50, atunci toți ucenicii l-au părăsit și au fugit. Și prima noastră, oricum, reacție umană este să-i blamăm. Și totuși ne gândim la noi, de fiecare dată când am păcătuit, ce am făcut, frați și surori, cu jertfa Domnului nostru Iisus Hristos? Nu am făcut așișderea cu ei? Nu l-am părăsit de fiecare dată, măcar că am văzut minunile sale? Pentru că stăm și ne gândim, nu, rațional. Au stat 3 ani de zile cu acest om care este Fiul lui Dumnezeu. Au văzut toate minunile sale, toate vindecările. Au văzut cum a umblat pe apă. A văzut cum a poruncit unui smochin să se uște și pur și simplu s-a întâmplat acest lucru. A văzut că dincolo de toate lucrurile acestea efemere, El are putere dincolo de rațiunea omenească și de tot ceea ce poate să facă omul cu adevărat.
Au văzut că este Fiul lui Dumnezeu, Mesiaul, cel despre care se vorbea, Shiloul pe care îl pomenea Iacov. Au văzut că este cel despre care vorbea Daniel și este Fiul omului, când el însuși se proclama fiind Fiul omului. Și după toate acestea, vine un moment în care autoritățile romane, împreună cu farisei, cărturarii, saduchei, toți cei care aveau oarecum tangențe eclesiastice, au venit și l-au prins. Au dat decretul de a-l lua și de a-l pune pe cruce. Și ce au făcut? Au rămas lângă el? Au fugit. Și tot la fel facem și noi. Se spune la un moment dat într-o legendă că apostolul Petru, fiind la Roma, era împreună cu cei religioși și se adunau unii la oaltă. Dar Nero dăduse un decret prin care toți trebuia să fie persecutați. Erau duși în coloseumuri, erau aruncați la fiare, la lei, erau cu toții omorâți și erau primii martiri pe care Dumnezeu îi primise slava sa. Erau acei oameni despre care noi ne uităm ca și la părinții ai bisericii. Niște oameni la care putem să ne uităm și să vedem că se aseamănă cu chipul și asemănarea Dumnezeului celui viu. Să mor pentru credința în ceva ce n-ai văzut. Pentru că oamenii aceia au crezut din pricina relatărilor apostolilor, lui Pavel, lui Petru, lui Ioan, a tuturora. Și totuși au murit pentru o credință în ceva ce le dădea viața pentru veșnicie. Și Petru, speriat de aceste lucruri, se înspăimântă și el, fiind Domn. Și după toate lucrurile și oarecum făgăduințele pe care le făcuse Domnul Iisus Hristos, că el va fi piatra aceea și stânca pe care se va clădi biserica, dă bir cu fugiții. Și aflându-se pe Via Apia, se spune că la un moment dat îl întâlnește pe Domnul Iisus Hristos și acesta îl întreabă, Petru îl întreabă pe Domnul Iisus Hristos, Quo vadis, Domine, care în latină înseamnă, unde te îndrepți, Doamne? La care Domnul Iisus Hristos îi spune, mă duc la Roma ca să fiu răstignit din nou. Și în momentul acela Petru relatează acea legendă că i s-au deschis ochii. Inima lui din nou a prins râvna pentru Evanghelie și și-a dat seama că toate acestea au fost făcute ca să se împlinească Scriptura și este nevoit ca și el să facă și să părtinească aceleași lucruri ca și Domnul Iisus Hristos. Și nou prinde curaj și își dă seama că toate lucrurile acestea premelnice de pe pământ pălesc în fața acestor lucruri care ne așteaptă în cerurile prea înalte și care mă rog să le vedem cu toții. Amin? Slăvit să fie numele Domnului. Și totuși îi blamăm. Dar față de celelalte evanghelii sinoptice, de exemplu a lui Matei, a lui Luca, a lui Ioan, aici vedem în versetul 51 și 52 că se relatează experiența unui tânăr care se afla printre ucenicii și apostolii Domnului și spune că după el mergea un tânăr care n-avea pe trup decât o învelitoare de pânză de in. A pus mâna pe el, dar el și-a lăsat învelitoarea și a fugit în pielea goală. E o scenă cel puțin penibilă dacă stăm să ne gândim. Dar totuși este ceea ce facem și ceea ce experimentăm de fiecare dată când ne lepădăm de Domnul nostru Iisus Hristos. Și veți spune, cum adică ne lepădăm de Domnul Iisus Hristos? Noi suntem creștini, născuți din nou, botezați, avem această arvună a Duhului Sfânt peste noi, se odihnește Duhul Sfânt peste noi, cum adică să ne lepădăm? Frați și surori, de fiecare dată când ne înșelăm unii pe alții, de fiecare dată când ne mințim unii pe alții, când nu ne acceptăm așa cum suntem, când nu ne iubim, care este porunca Domnului Dumnezeului nostru, și noi ne lepădăm de acea pânză de in pe care ne-a fost oferită și ne lepădăm și de Domnul nostru Iisus Hristos. Și de asta vreau să vorbesc despre o haină pe care am dobândit-o de la Domnul nostru. Și haina aceasta de onoare este ceva incomensurabil. Nu poate să fie estimată la o valoare. Este ceva ce ne conferă aptitudinea și posibilitatea de a sta în Împărăția lui Dumnezeu la masă cu mirele nostru. Este ceea ce am primit în momentul când am fost născuți din nou. Și de aceea doresc să vorbesc despre această haină. Știți că în vremurile antice o haină însemna pentru un om nu doar ceva vestigmentar, nu doar o podoabă. Era și ceea ce îl determina și îl încadra într-un anumit statut social. Te uitai la un individ și vedeai cum e îmbrăcat și cam îți dădeai seama, ierarhic, în ce zonă se află, nu? Îți dădeai seama cam cu ce se ocupă. Era ceea ce îi conferea lui o entitate. Și totuși vedem că în vechiul Israel, da, în Israelul antic, existau și legi pentru aceste haine. Atât de mare însemnătate aveau. De exemplu, în Exod, capitolul 22, versetele 26 și 27, vorbește despre o garanție care era haina aceasta în momentul în care se făcea un schimb, o negustorie. Și spune așa, dacă iei zăloc haina aproapelui tău, să le dai înapoi înainte de apusul soarelui.
căci este singura lui învelitoare. Este haina cu care își învelește trupul, cu ce are să se culce. Vedeți, haina aceasta și în vechiul iudaism însemna mai mult decât ceea ce este pentru noi astăzi, pur și simplu un articol vestimentar din garderoba noastră. Este ceea ce pentru ei însemna demnitatea. Era un lucru pe viață și pe moarte, frați și surori. Am stat și m-am gândit la această poruncă și lege. Și era vorba despre exod, nu? În peninsula Sinai se știe că în deșert erau temperaturi de 38-40 de grade în timpul zilei și pe timpul nopții erau minus. Dacă omul acela n-avea singura lui învelitoare, ce se întâmpla? Ați dormit vreodată în pielea goală afară, la minus 5 grade? Dai pneumonie și mori a doua zi. Este vorba de statutul acelui om. E vorba de viață și de moarte în acea haină. Mai mult decât atât de mare semnătate avea pentru vechii iudei, încât în Deuteronom, capitolul 22, versetul 11, spune că acea haină trebuia să fie făcută doar din lână sau de in. Nu trebuia să fie combinată. Spune să nu porți o haină țesută din felurite fire, din lână și din in unite împreună. Dacă faci un lucru, nu o să faci o dihotomie, da? Un sincretism. Adică dacă o faci de in, e de in. Tot așa este și cu calea noastră pe fața pământului, frați și surori. Dacă am început să umblăm și să purtăm haina mântuirii, n-avem cum să punem și o cămașă a păcatului peste ea. N-avem cum să purtăm pantalonii silniciei sau încălțămintea răzbunării. Este o haină integră. Dacă e de in și a dat Domnul nostru Iisus Hristos, să o purtăm curată. Sunteți de acord cu aceasta? Slăvit să fie numele Domnului. Și totuși, de unde atâta importanță pentru haină? Și am stat un pic, am cercetat în Scriptură și haina, de fapt, este și un simbol al restaurării omului. Da? Este un simbol al facerii reabilitării umane. Când ai o haină, gândiți-vă că toată lumea nu vede ce este dincolo de ea. Și totuși spune Ioan, capitolul 3, versetul 20, în discuția pe care a reiat Iisus cu Nicodim, spune că cel care face răul urăște lumina și nu vine la lumină, ca să nu-i se vădească faptele. Și haina aceasta, încă din primele zile ale omenirii, a fost ceea ce a conferit pentru oameni ascunderea de păcat. Gândiți-vă la păcatul adamic, da? A primilor oameni. Care a fost prima reacție a lui Adam și a lui Eva? Scrie în Geneza, capitolul 3, versetul 7, că și-au țesut niște șorțuri din smochine și s-au acoperit. Deci prima reacție pe care au avut-o oamenii în momentul în care au păcătit a fost să se ascundă. Dar nu numai să se ascundă, ci să și acopere păcatul. Aceasta este prima reacție. Și m-am tot gândit și noi în ziua de astăzi. Cum nu facem la fel? De fiecare dată când păcătuim unii împotriva altora, căutați imediat să aveți părtășie cu ei sau căutați o perioadă în care să vă mărturisiți păcatele față de Dumnezeu, să vă îndreptați și după aceea să aveți oarecum o părtășie cu individul respectiv. Tot timpul, frați și surori, când păcătuim, încercăm să ne despărțim de gloata din care facem parte, de oștirea la care am fost alipiți. N-ați observat acest lucru. Încercăm să ne ascundem și nu ne mărturisim. Dar în momentul în care ne mărturisim, frați și surori, se întâmplă lucruri mari. Se întâmplă lucruri mari pentru că Dumnezeu ne iartă și ne dă puterea Duhului Său cel Sfânt ca să nu repetăm acea greșeală. De aceea, frați și surori, când avem acel impuls și imbold negativ de a ne separa de oarecum de gloata lui Dumnezeu, să nu o facem, frați și surori. Deci e mai bine lângă ei. E mai bine să stăm împreună în părtășie și să ne rugăm unii pentru alții decât să stăm separați. Gândiți-vă la Iuda. Primul lui impuls a fost să fugă. A fugit și s-a ascuns. Și din pricina aceasta, nimeni n-a fost lângă el. N-a fost un Petru sau un Ioan acolo care să spună: omule, ai făcut ce ai făcut. Dar noi știm că Dumnezeul nostru și Domnul nostru va învia. Poate te va ierta. N-a mai fost lângă ei ca să îl sfătuiască în direcția aceasta. Și s-a sinucis. Și vedem totuși, știm din Romani, capitolul 6, versetul 23, că plata păcatului este moartea. Dar darul fără de plată al lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Și am stat aici în Geneza, capitolul 3, și m-am gândit, bun, a păcătuit Adam. Dacă teoretic sub capitolul e numit păcatul lui Adam, nu al lui Eva. Că surorile nu păcătuiesc, tot timpul îți devină bărbați. Și am stat și m-am gândit, ei au păcătuit. Dar cine a plătit? Cine a plătit? Că e nevoie de un sacrificiu. Și am descoperit un lucru foarte interesant. În Geneza, capitolul 3, versetul 21, spune că Dumnezeu le-a făcut haine din piele și le-a îmbrăcat cu ele. Bun, eu acum vă întreb, rațional vorbind, de unde au făcut rost de pieile astea? Din copac? Nu cred. Din nisip? Le-au întocmit din apă? Nici de cum. A fost nevoie încă de pe atunci de un sacrificiu al unui animal ca ei să fie îmbrăcați.
cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, trece și transcende timpurile. De acolo și-a luat și Moise acea idee de sacrificiu al unor animale. Trebuie să fie ceva sânge care să fie plătit în vederea răscumpărării păcatului nostru. Și acesta a fost. Și această haină de piele este pentru noi ceea ce purtăm noi astăzi, încă din clipa în care ne naștem. Noi nu suntem îmbrăcați din primul moment în care răsuflăm pe fața pământului cu haina lui Dumnezeu. Nu avem haina mântuirii. Și tot a spus și a fost repetat acel verset din Psalmul 118, versetul 24, care zice că aceasta este ziua Domnului, aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Și slăvit să fie Domnul că ne putem bucura și ne putem veseli. Că din câte am auzit din partea fratelui Gabriel, vremurile acestea sunt destul de scurte. Sunt destul de scurte. Și dacă vom lua seama, cu adevărat vom prețui ceea ce avem în momentul de față. Cât timp mai este har, frați și sorori, haideți să profităm, să fim niște oameni înțelepți. Este vremea în care ne putem apropia de scaunul de domnie al Dumnezeului nostru, fără să fim osândiți, fără să fim asupriți de anumite autorități. Cei care sunteți în vârstă știți că adunările la case mai de mult erau oarecum pedepsite de către lege. Și uitați-vă la noi acum. Nimeni, nu avem niciun impediment din punct de vedere legal și totuși suntem așa, letargic aici. Există o apatie spirituală. Dar eu sunt încredințat că dacă ne vom apropia de Dumnezeul nostru cu adevărat, putem să fim bucuroși și fericiți. Slăvit să fie numele Lui. Nu din pricina noastră, ci din pricina numelui Său cel Sfânt. Slăvit să fie numele Lui. Și care e totuși bucuria noastră? Că de asta și ne gândim. Bun, fericirea ne-a mers bine în timpul săptămânii, slăvit să fie Domnul, suntem sănătoși, avem un acoperit deasupra capului, un pat în care să dormim, copii sănătoși, unii mântuiți, alții nu, vom vedea. Și totuși, care e bucuria noastră? În Isaia, capitolul 61, versetul 10, ne spune așa: mă bucur în Domnul și sufletul meu este plin de veselie în Dumnezeul meu, căci m-a îmbrăcat cu ce? Cu hainele mântuirii, m-a acoperit cu mantaua izbăvirii, ca pe un mire împodobit cu o cunună împărătească și ca pe o mireasă împodobită cu sculele ei. Acesta este motivul bucuriei. Haina pe care am căpătat-o din partea Tatălui nostru. O haină de mântuire cu care avem trecere în fața ochilor Săi. Slăvit să fie numele Domnului. Și mi-am adus aminte despre pilda fiului risipitor, nu? Acel tânăr, acel al doilea născut, de fapt, care își ia toată averea din partea tatălui, merge, o risipește, ajunge să fie un sclav acolo la unul dintre oamenii dintr-o altă cetate sau dintr-o altă împărăție și își aduce aminte de tatăl său și cât de bine era acasă la tăticul. Cât de frumos era când putea să mănânce împreună cu argații. Numai trebuia să dea câte un ordin și toții percutau imediat. Ce frumos era! Și își aduce aminte de el și se duce: mă voi duce înapoi la tatăl meu. Și spune la un moment dat căci îi voi spune că am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai meri să fiu numit fiul tău. Fă-mă ca pe argații tăi. Nu mă interesează. Nu mă să fiu acolo în biserica sfinților tăi. Pe ultima bancă, dacă se poate. Să stau cu cheia de la ușă. Nu mă să fiu acolo. Atâta durea. Și totuși, tatăl acela l-a întâmpinat, i-a sărit pe grumaz, spune Evanghelia, Luca, capitolul 15, l-a prins și l-a iubit. Și știți care a fost prima reacție? Haideți să citim în Luca, capitolul 15, versetul 22. Care a fost primul lucru pe care l-a oferit, în afară de iubirea și primirea sa? Scrie acolo că, la un moment dat, i-a spus: tata, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Și tatăl a zis robilor săi: aduceți repede haina cea mai bună. Vedeți? Și acea urgentare. Repede! Imediat ce te-ai mărturisit Dumnezeului tău, mi-aduc aminte de felul în care trăiam odinioară. Mi-aduc aminte de deșertăciunea lucrurilor. Și când m-am apropiat de tatăl meu, eram acolo pe bancă și am spus că vreau de astăzi să te urmez pe tine. Imediat s-a făcut acel click. Imediat mintea mea s-a schimbat. Vă spun, frați și surori, și vă mărturisesc în fața Domnului că a fost nevoie să mă mărturisesc și să-mi cer scuze pentru păcatele mele. Dar chiar în acel moment s-a făcut și schimbarea. Și atunci am aminte, probabil, fratele Daniel, m-am dus direct la el, era vorba de evangelizare, era o slujbă de asta uzuală, nu era vorba despre botez, dar m-am dus la el și am spus că vreau să mă botez, chiar în clipa aceea. Pentru că atunci mi-a vorbit Domnul și atunci m-am mărturisit. Atunci am simțit glasul lui și mi-am adus aminte că există un loc mult mai frumos decât aceste, nu știu cum să le numesc, gunoaie ale lumii în care petreceam odinioară.
Aici este casa Dumnezeului nostru. Aici este bucuria și fericirea sa. Slăvit să fie numele Domnului. Și vedem aici că îi dă o haină cea mai bună. Îi dă haina bună, da? Și am primit și eu haina bună. După aceea ce? Îi dă un inel în deget, da? Îl face logotnica lui. Și cu toții am încheiat legământ cu Domnul. Vă bucurați că ați încheiat legământ cu Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. Este cineva aici care n-a încheiat legământ cu Domnul? Acum nu o să-l pun să ridice mâna. Dar dacă nu este, te îndemn, frate sau soră, prietene drag, fă acest pas. Deci este cel mai minunat lucru pe care îl poți face pe fața Pământului. După aceea, avem această așteptare, nu? La momentan suntem doar în perioada de logon, dar va veni și nunta. Dar la nunta ai nevoie de haine, că nu poți să o intri oricum. Nu poți să mergi așa cu pijamalele cu care dormi noaptea. Trebuie să ai o haină integră, frumoasă și să participi acolo cu cei aleși. De aceea, după aceea, i s-a dat încă ceva. O încălțăminte. Și în Efeseni, capitolul 6, versetul 15, Pavel le spune celor din Efes despre o râvnă a Evangheliei, da? O încălțăminte cu care trebuie cu toții să ne încălțăm la un moment dat. Este acea râvnă de a face voia lui Dumnezeu. Acum, nu toți putem să fim frați și surori proroci, nu toți vorbim în limbi, nu cu toții putem să predicăm, nu toții suntem evangeliști, dar cu toții putem să răspândim lumina locul în care ne aflăm, frați și surori. Este un imperativ pe care îl dă Dumnezeu. Acolo nu le-a spus doar ucenicilor, mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia. Noi suntem o Evanghelie vie, suntem ambasadori a cerului. De multe ori, foarte multe ori uităm lucrul acesta. Se uită oamenii la noi și doresc să vadă un participant în Împărăția lui Dumnezeu sau un cetățean cum se comportă. Și dacă nu ne comportăm adecvat, s-ar prea putea să denigrăm noi înșine sfințenia lui Dumnezeu. Să ne protejeze Dumnezeu de aceasta și să ne sfințească prin cuvântul Său. După toate acestea ne gândim, are tata la un moment dat când vorbesc cu el un verset din Galateni. Mai discutăm și noi, nu suntem exegeți, nu facem hermeneutică, dar un verset din Galateni. Și spune Galateni 3:27 că toți câți v-ați botezat pentru Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. Simplu. Noi venim îmbrăcați cu templul Duhului Sfânt. Dar uitați ce scrie aici, că ne-am și îmbrăcat cu Hristos. Dar noi îl purtăm pe Hristos. Dacă știm că tot timpul e în noi, cum ne comportăm, frați și surori? Că dacă știi că e șeful lângă tine, altcumva lucrezi, nu? Când ești singur, dă-i să meargă. Dar când e tatăl lângă tine, când e stăpânul tău lângă tine, pururea și în tine, te-ai îmbrăcat cu el. Cum ne comportăm? Să luăm seama la cuvântul acesta. Slăvit să fie Domnul. Și totuși ne-am îmbrăcat cu haina aceasta nouă, nu? O purtăm zi de zi. Și am spune că avem haină nouă, inel în deget, încălțăminte, râvnă, puternici, plini de Duhul Sfânt și păcătuim. În Eclesiastul, capitolul 7, versetul 20, Solomon zice un lucru atât de interesant. Spune că fiindcă pe pământ nu este niciun om fără de prihană care să facă binele fără să păcătuiască. Vă dați seama? Niciun om, și nu spune cu prihană, fără de prihană, care să facă binele fără să păcătuiască. Și noi spunem de acum, cum adică? Renuirea minții, legământ nou, cunoașterea cuvântului, poate și propovăduirea cuvântului. Și am placat din nou, am păcătuit din nou, am căzut iar și iar și iar. Și în Isaia, capitolul 64, versetul 6, acesta are o prorocie atât de interesantă și spune că toți am ajuns ca niște necurați și toate faptele noastre ce? Rele? Nu rele. Toate faptele noastre bune sunt ca o haină mânjită. Vedeți din nou acest concept al hainei. O haină mânjită. Avem haină nouă, da? O cămașă. Și imediat vezi un picure de ketchup, să zicem, într-un colț. Te deranjează, nu? Nu mai poți suporți. Nu mai poți suporți, nici cum. Și așa este și cu păcatul nostru. Dar de fiecare dată, frați și surori, și mă repet, și e bine să mă repet, că în Filipeni, capitolul 3, versetul 1 spune că Pavel, că vă scriu din nou aceleași lucruri și vouă sunt de folos. Vă scriu aceleași lucruri tot timpul. Dar vă sunt de folos. Și vă repet, când ne mărturisim Domnului Dumnezeului nostru și ne lepădăm de acel păcat, căpătăm prin sângele Său cel Sfânt din nou o curăție care nu poate să fie săvârșită. Suntem spălați și suntem mai albi decât zăpada, cum spune psalmistul David. Așa să ne ajute Dumnezeu nostru. Să nu rămânem oarecum sub acel ciocan puternic al păcatului, ci întotdeauna să ne revenim prin puterea Duhului Sfânt și să ne întoarcem la Dumnezeul nostru. Căci prin Iisus Hristos căpătăm iertare și mântuirea pentru veșnicie. Slăvit să fie numele Domnului. Are Zaharia la un moment dat, în capitolul 3, o vedenie cu marele preot Iosua. Și știți că în vechime, de exemplu, Iosua și marele preot era oglindirea poporului.
tot ceea ce se întâmpla acolo, în popor, era oarecum răspunderea lui Iosua. Și primul care era luat în colimator, primul care era luat la interogatoriu, nu era un individ, un evreu de pe acolo care păcătise, ci Iosua. Și mergea și era întrebat pentru păcatele sale. Și în Zaharia, în capitolul 3, versetul 3, spune acolo despre acest Iosua care era îmbrăcat cu o haină murdară și totuși stătea în picioare înaintea îngerului. Și în versetul 4 știți ce s-a întâmplat? Pentru că Satana stătea la dreapta Domnului și îl pâra. Așa face Satana tot timpul cu noi. Am păcătuit, am căzut probabil, s-a întâmplat ceva, oarecum așa inopinat. Și Satana ce face? Primul lucru este să meargă la Domnul și să spună, vezi, a făcut legământ cu tine, ți-a promis că nu mai păcătuiește și totuși a căzut, nimicește-l, omoară-l, să vină cancerul peste el. Dar Domnul nu este așa. Domnul și bunătatea Lui se reînnoiesc în fiecare dimineață. Și credincioșia Lui este atât de mare, este incomensurabilă pentru mintea noastră. Pacea Lui care întrece orice pricepere, dragostea Lui care întrece orice înțelepciune omenească, se află peste noi și ne poate ierta. Cu condiția că ne mărturisim și luptăm împotriva păcatului. Așa să ne ajute Domnul pe fiecare. Amin. Și uitați ce îi spune îngerul lui Zaharia. Iar îngerul în cuvântul a zis celor ce erau înaintea lui: dezbrăcați-l de hainele murdare de pe el. Apoi a zis lui Iosua: iată că îndepărtezi de la tine nelegiuirea și te îmbrac cu haine de sărbătoare. Și aceste haine de sărbătoare, frați și surori, se află și pe noi astăzi. Sunt invizibile, noi nu le vedem, dar Domnul ni le-a dat. Și suntem încredințați că le purtăm cu noi. Să avem grijă de ele, frați și surori, să avem grijă de ele. Căci sunt lucruri minunate. Căci, știți, avem oarecum o circunstanță atenuantă. Spune în Efeseni, capitolul 2, versetul 8 și 9, spune că prin har ați fost mântuiți, prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Nu prin fapte, ca să nu se laudă nimeni. Și nu se laudă nimeni aici. Care ar fi oarecum sensul faptelor noastre bune? Că toate faptele noastre bune sunt ca o haină mânjită. Nu o purtăm, dar totuși este ceva acolo care îți deranjează ochiul. Și îi deranjează, în primul rând, ochiul lui Dumnezeu. Care ar fi sensul să umblăm săptămânal, marți, joi, duminică, la biserică, facem fapte bune, merem, ne rugăm unii pentru alții, punem și mâinile peste alții să se vindece. Să zicem că ieșim de la o seară de stăruință, da? Ne rugăm acolo în limbi și după aceea ieșim afară, vedem un om că trece prin fața ochilor noștri și nu-l băgăm în seamă. Vedem totuși că am putea să-i facem un bine și nu-l facem. Iacov spune la un moment dat că cine știe să facă un bine și nu-l face, ce? A păcătuit. Și atunci cum se contabilizează balanța asta? În ce direcție se înclină? Că odată ai făcut voia lui Dumnezeu, ai fost cu unșii săi, ai fost cu cei pe care și-i ales, ai avut parte de părtășie și după aceea mergi și păcătuiești. Cum e balanța asta? Vedeți, frați și surori, că dacă ar fi după faptele noastre, ar fi bai de noi. Dar slăvit să fie Domnul că e prin harul și mântuirea Lui. Prin dragostea Lui și prin credința numele Său suntem mântuiți, frați și surori. Și doar prin ea putem să ne căpătăm haina aceasta și să o și menținem curată. Slăvit să fie numele Domnului. Mai este o pildă la un moment dat și cu aceasta îți dorim să și închei. La un moment dat, exista un împărat care avea un fiu și dorea să-i facă o nuntă. Și Matei, capitolul 22, este această pericopă. Și spune că a trimis pe robii săi ca să cheme pe cei aleși să vină la nuntă. N-a venit niciunul. Unul se ocupa cu negustoria lui, altul avea holde, altul avea tot felul de pământuri de lucrat. Nimeni n-a venit. Și pe robii pe care i-a trimis s-a și ucis. Aceia fiind prorocii, nu? Din vechime. Și s-a răzbunat pe ei acel împărat, le-a nimicit cetățile și după aceea nu s-a încheiat totul acolo. Și au mers și au căutat pe toți oamenii de pe ulițe, pe toate persoanele care le găseau în ulițe și le-au chemat și au umplut acea casă de sărbătoare. Dar totuși când s-a aflat în acea casă de sărbătoare, în Matei, capitolul 22, împăratul, desigur, dorea să vadă cine participă la un asemenea festin. Cine poate să fie acolo la sărbătoarea Fiului Său prea iubit. Cel mai minunat moment din istoria Universului. Pentru că prefațează oarecum și simbolizează nunta mirelui. Și aici vedem, în Matei, capitolul 22, împăratul scanează audiența și spune în versetul 11: împăratul a intrat să-și vadă oaspeții și a zărit acolo pe un om care nu era îmbrăcat în ce? Haina de nuntă. Prietene, i-a zis el, cum ai intrat aici fără să ai haină de nuntă? Omul acela a amuțit.
Atunci, împăratul a zis slujitorilor săi, legați mâinile și picioarele și luați-l și aruncați-l în întunericul de afară. Acolo vor fi plânsul și scrâșnirea dinților. Frați și surori, știți ce am observat în textul acesta? Momentul în care împăratul i s-a adresat acelui individ, nu a avut niciun drept de replică. Nu a avut nicio vorbă pe care să-i o spună înapoi. Și spune că omul acela a amuțit. De obicei, când amuțești? Când știi că cel din fața ta are dreptate. Nu mai ai niciun drept la replică. Nu mai ai, cu toată oratoria și etica și retorica ta, nu mai poți să-i dai un răspuns înapoi pentru că știi că are dreptate. Frați și surori, ce mare ar fi necazul să știm felul de viețuire pe care trebuie să-l avem, codul vestimentar pe care trebuie să-l purtăm în așa fel încât să intrăm în Împărăția Cerului și să nu o facem. Pentru că în ziua aceea nu vom mai putea spune nimic și ca și omul acesta vom amuți. Dar doriți să ne păstrăm haina curată, frați și surori, slăviți să fie numele Domnului. Aș dori în încheiere să fac două afirmații. Și dacă sunteți în asentiment cu mine, să spuneți un amin. Tată, tuturor celor care ne-ai dat haina ta de mântuire, să o păstrăm până la capăt curată și imaculată, ca să putem intra în Împărăția ta. Amin. Amin. Tată, tuturor celor care se află în acest loc și încă nu au venit acasă, ca să primească haina ta de sărbătoare, dă-le acest gând sfânt, ca să se întoarcă la tine și să primească haina ta din partea ta. Amin. Amin. Să fie Domnul. Și în încheiere aș dori să citesc un cuvânt din Apocalipsa, capitolul 16, versetul 15, care este o profeție din partea Domnului nostru Iisus Hristos și ne vorbește în felul următor. Iată, eu vin ca un hoț, ferice de cel ce veghează și își păzește hainele, ca să nu umble gol și să-i se vadă rușinea. Dumnezeu să ne ajute pe toți și Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare. Amin.